că onoarea asta este și o responsabilitate, trebuie și un efort din partea fiecăruia dintre noi. Vă mulțumesc încă o dată, vă felicit doamnele pentru prezență. Vreau să invit pe Rare și pe Alex să vă ofere câte floare acum. Și dau cuvântul mai departe domnului Traian Petre și mulțumesc pentru prezență. Ai scăpat o etapă. Excelență, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, vă mulțumesc în primul rând că v-ați făcut timp în economia acestei zile pentru noi socotit a fi liber, să ne întâlnim și acest simbol al unei flori, de a mâna o floare, este un semn că sufletele noastre nu s-au uscat. Ce să vă spun? Sunt a 4-a, a 5-a oară aici, în clipa în care noi am adus bani din propriile resurse ale unei comunități. Am fost cu un spectacol Eminescu, am fost cu alte mici spectacole de teatru absolut pe cheltuiala noastră, a comunității din Botoșani, fără a aștepta niciun fel de câștig financiar de aici. Întreba dimineață, într-un dialog din ăsta online, careva, ce așteptăm de aici. Dragii mei, ce aștept eu? Aștept, în primul rând, să ne respectăm entitatea națională, să avem grijă de limba română, să avem grijă și prin teatru de sufletul românilor, care este cu totul și cu totul special. După câteva spectacole pe care le-am avut aici, am venit să șterg, să tamponez o lacrimă. Am venit cu gândul să ștergem lacrimile celor care sunt în România, în nord-estul Europei, acolo, și unii sau unele din dumneavoastră sunteți acolo pe o parte a familiei și există acolo o dramă, există și aici o dramă a românilor care au venit, dar ideea este de a vă conferi putere sufletească înainte de orice, la necesarele spectacole, să spunem, de cântece și de dansuri, la necesarele și acele întâlniri cu sarmale și cu fel de alte bucate românești, să arătăm că avem și o cultură care ne face să stăm în picioare în fața comunității localnicilor. Pentru că este un interes al imaginii românilor, dar și un interes al comunității italiene, ca românii să fie oameni civilizați, bine crescuți, să dovedească aptitudini cu adevărat de europeni. Am privit cu o anume jenă când la intrarea în aeroport, cel care verifica actele de identitate a zăbovit mai mult decât înaintea altora care erau de alte naționalități. Și cumva a făcut să remarc faptul că, sigur, se uita asupra unui român. Trebuie să ne înarmăm cu atâta putere, să adoptăm în fiecare zi o astfel de conduită, să nu lăsăm sufletele să se usuce, încât atunci când veți reveni acasă sau atunci când o parte din cei de acolo vor veni aici, să fim totuși oameni întregi. Repet, dacă am gândit cu Alexandru această idee a unei stagiuni cu o anumită continuitate aici, nu este a unui gând de câștig financiar. Sunt mulți botoșeneni aici, sunt și afaceri care se desfășoară, să spunem, de acolo sau din zona Iașiului, de exemplu, sau din alte zone, a Vaslui și așa mai departe, ca să iau doar prietenii pe care i-am acum, sau a Sucevei, iată, pe care i-am în față acum. Trebuie să facem ceva, să nu ne uscăm sufletește. Iată, faptul că suntem doar atâți într-o sală, arată că ceva nu funcționează bine, că ceva ne roade pe dinăuntru, o anume invidie, o anumită lentoare, o anumită inerție.
o anumită cădere. Vor fi o mulțime de motive, că se lucrează, că alții sunt prinși în alte activități. Dar hotărât lucru am văzut și în alte situații, poate moldovenii din Basarabia, să spunem așa, par a fi chiar și mai uniți decât cei din dreapta Prutului. Această conștiință că suntem și oameni buni, că putem fi și buni. Este jenant să ne vedem, eu știu, o parte din connaționali ce conduit au prin oraș pe aici și, bineînțeles, se întâmplă pe fondul acestei indiferențe a noastră față de imaginea pe care o avem, se întâmplă ca mai mult credit să capete în ochii localnicilor de aici imaginea sumbră, imaginea celor care se comportă jalnic, a celor care distrug, să spunem, o imagine care nu e de fel cea reală a românilor. Când am venit, să spunem, cu versul de Eminescu, iarăși am fost priviți cu suspiciune, dar aici la Mestre, în centru, cu un spectacol, ei bine, din cei care erau în sală, știau bună parte din poeziile care se recitau de pe scenă, iar italienii care erau de față, la acel moment, apreciau și remarcau, aveam alături și o traducere, remarcau faptul că avem totuși o cultură absolut sensibilă. Repet, una din direcțiile pe care trebuie să mergem noi, și va veni și colegul Călinciu Botar Cuș, să vă spună, vreau să cred, că trebuie să ne îndreptăm spre aceeași idee, că avem o cultură demnă de toată atenția, că avem valori, că nu suntem un popor de la marginea pământului, că nu suntem de călcat în picioare de toată lumea, că nu suntem de aruncat la lada de gunoi a istoriei, că avem de plină îndreptățire să fim socotiți pe picior de egalitate cu ceilalți europeni. Trebuie să invităm chiar și pe italieni și la concertele altele decât, să spunem, doar de muzică populară, să vadă și partea cu adevărat spirituală a vieții noastre, copiii care vin, copiii dumneavoastră, împreună cu biserica, împreună cu publicațiile care sunt, să întoarcem înspre lucrurile, înspre fața bună a lucrurilor și nu doar înspre partea sumbră, înspre partea urâtă. Nu ne ajunge că mulți dintre connaționali au venit aici pentru îndeletniciri care nu reprezintă nicicum posibilitățile lor intelectuale sau profesionale maxime. Și că mănâncă acea pâine poate mai bine câștigată decât în România sau în Basarabia cu tare multe lacrimi de amărăciune. Dar undeva totuși să nu lăsăm sufletele să se usuce de tot, să puteți reveni acasă sau când vor veni cei de acolo aici, să vă găsească totuși oameni bogați sufletește. Românii se diferențiază încă de alții care alergă după bani și numai după bani și prin încă această capacitate de a rezona sufletește la un răsărit de soare, la un apus. Astăzi v-a spus, iată, aripa tânără, să spunem, a organizației, că este 1 martie, că este primăvară, că putem privi la un ghiocel, că poate în ochii fiecăruia să tremure o lacrimă cu gândul la ce se întâmplă cu părinții, cu mamele noastre, cu surorile, cu rudele apropiate. În clipa în care ne vom pierde doar în această alergare după bani și în care vom socoti că doar banii și numai banii pot aduce fericirea, cu fel de variante din asta, că nu banii, ci număratul lor, numărul lor și așa mai departe, totuși vom pierde meciul. Venim dinspre o lume care, mă rog, noi o socotim mai bizantină, mai deosebită, mai ruptă de asta, dar venim și cu lucruri bune. Repet, venim cu această capacitate a sufletului, care nu este cu totul pervertit, dar stă așa într-o perioadă în care ne este greu să apucăm pe un anume drum și mai ales există marele risc de a ne desprinde cu totul de acest efort de a rămâne români. Românii au ceva ce știți bine din literatură, nu au alții de fel, dorul. Suntem cu toții sfâșiați de dor, ceea ce alții poate l-au pierdut în epoca, să spunem, mașinilor, în epoca acestei comunicații atât de electronizate și, după mine, atât de impersonale.
Dar cine poate să lipsească pe un român de dor? Repet, pentru celelalte întâlniri pe care le-am avut cu Alex și cu o parte a publicului de aici, am văzut români, ce să spunem, bine așezate social, profesional, de acum, cu familia aici, cu copii aici, dar care tot aveau în ochi o lacrimă, tremurând la gândul la ceea ce avea acasă. Să ne păstrăm, repet, și vom încerca într-o stagiune atât cât o vom putea susține, a cărei orientare va fi aceasta, de a vă ține alături de valorile românești și nu ca o găselniță de marketing pentru a face bani într-o zonă incomparabil mai bine așezată financiar decât, să spunem, nord-estul României. Nu cu acest gând am venit acum, a 4-a, a 5-a oară câtă sunt aici. Repet, o întâlnire în care și sala să rezoneze cu oferta scenei rămâne admirabilă, rămâne pilduitoare. Și dacă vom reuși poate să atragem alături și biserica și alte forțe care să coaguleze această idee că suntem români care avem valori specifice și care sunt admirabile și pe care le pot prelua și italienii de la noi. Nu doar noi să preluăm, din păcate, cam tot ce a fost mai puțin valoros de prin alte capete ale lumii, nu numai decât de aici. Deci, cred cu tărie posibilitatea că putem rămâne români bogați sufletește, că putem rămâne sensibili, că avem a ne mândri, chiar dacă suntem săraci acum, chiar dacă, să spunem, politicile din țările din estul Europei au o anume incoerență, să spunem, pe o anume perioadă, sau o lipsă anume de determinare, dar această perioadă va trece, însă trebuie să avem grijă ca sufletele noastre să nu se usuce, să putem să rămânem oameni, să vibrăm, să putem până în cele din urmă să ducem mai departe acest specific românesc, această capacitate a sufletului, spuneam, de a se bucura de armonia naturii. Esența omului este infinamente tragică. Venim și plecăm la un moment dat de pe fața Pământului. Dar nu este de fel de trecut cu vederea cam în ce mod trecem pe fața Pământului. Avem datoria ca pentru aceste clipe pe care le parcurgem pe fața Pământului, totuși să fim cu totul responsabili, să fim atenți cu ele, să le prețuim, să ne prețuim în acest individualism în care eu contează mai mult decât noi, frumos scria pe un mesaj al lui Alex careva, în acest context, totuși să ne așezăm ca oameni în care căpătăm valoare doar în comunitate. Individualismul acesta zăvorât în dărătul ușilor și în dărătul banilor nu este o soluție de viață cu adevărat românească. Vreau să cred că ne vom mai întâlni și în alte reuniuni, cu adevărat, în care să venim cu o ofertă teatrală mai departe, aș spune, în fața comunității românești și să găsim prin dumneavoastră, cei care sunteți acum, un fel de centre de influență a grupurilor în care trăiți dumneavoastră și, repet, să ne întâlnim cu gândul că vrem să trăim românește și nu că vrem să punem la cale numai decât o afacere financiară în cine știe care folos al celor care vin, respectiv a teatrului din Botoșani. Teatrul semnificativ, iată, din Botoșani, a împlinit în toamnă 100 de ani de când a fost. El a apărut în comunitate nu ca o inițiativă a administrației, a comunității de atunci, ci ca o doleanță a oamenilor care sigur aveau bani în acea perioadă și care simțeau nevoia dezbaterii asupra vieții, nevoia și a divertismentului, dar și nevoia de a privi viața și nevoia de a vedea, domnule, ce alternativă totuși ar fi mai potrivită în acest moment. Cum, de ce direcție ar trebui să pășim pentru a trăi cât de cât rezonabil în această trecere de pe fața Pământului. Vreau să cred că mai departe colegul Călin Ciobotar vă va convinge, vorbindu-vă despre o carte a unui
actor și profesor de la Iași, Emil Coșeru, și apoi despre Dacia, da? Literară, vă va convinge că și literatura, și teatrul, și artele, teatrul, mă rog, fiind, aș spune, o reuniune a artelor, în care și dramaturgia vine cu ceea ce are specific, dar și artele plastice, scenografia, regia, actoria și atâtea arte își dau mâna acolo, într-un spectacol care trebuie să, până la urmă, să ne conserve ca oameni. Călin, te-am absolvit din nou. Vă mulțumesc foarte mult. Să sperăm că ne vom întâlni cu bucurie în adevărate spectacole de teatru. Asta a fost doar o invitație în ce mă privește. Mulțumesc. Stăteam cu spatele și acum văd că s-a umplut sala. Adică, după ce vorbește domnul Petri, orice încercare mea de a convinge pe cineva este egală cu zero. Așa cum v-ați dat seama, are un discurs foarte bun. Vreau să vă urez în primul rând o primăvară frumoasă. Cred că s-au adunat cele mai frumoase românce din Italia aici în sala asta. Acum vă văd eu în momentul ăsta. Trebuie să vă spun că eu sunt mai multe ipostaze aici. Reprezint și Teatrul Botoșenea, unde sunt secretar literar, dar și Muzeul Literaturii Române Iași, în cadrul căruia conduc revista Dacia Literară, o revistă despre care probabil ați învățat pentru bacalaureat pe vremuri. Iată-ne în carne și oase, urmașii lui Cogălnicianu. Sunt unul din susținătorii proiectului domnului Apetri, acel proiect cu o stagiune teatrală aici, la Veneția, la Mestre, și vă mărturisesc că pe mine personajul acela din spatele sălii, numit Alex Iacob, mă fascinează, pentru că e un fel de copil mare, așa, un visător, cum rar mai întâlnești, are un entuziasm debordant și te contaminează cu... Dacă mi-ar spune acum că mâine, dacă am face o întâlnire, ar fi 1000 de oameni aici, eu aproape l-aș crede, așa e de convingător. L-am întrebat până la oară cât se face până la Lido. Și îmi zice 5 minute. Și am făcut o oră cu vaporetul. Bun, revenind la chestiile care ne interesează, am să continui pe linie teatrală, prezentându-vă această carte pe care am scris-o despre actorul Emil Coșeru. Poate unii dintre dumneavoastră au auzit de el. Este unul dintre cei mai importanți actori ai Iașiului teatral, al Teatrului Național Iași, societar acolo. Nu e prima mea carte despre un actor, am mai scris o carte despre actrița Cornelia Gheorghiu, o altă actriță importantă a teatrului românesc, pentru că, la fel ca și Alex Iacob, sunt și eu visător uneori și îmi dau seama că memoria aceasta a teatrului trebuie păstrată. Știți cum e, pe scenă totul e cât se poate de efemer. Totul trece, clipa e cea repede, cum spunea Eminescu, actorii intră, ies din personaje, însă, dincolo de asta, trebuie să rămână niște permanențe și în teatru. Iar o carte de genul acesta, care ilustrează viața unui actor cu luminile, cu umbrele acestei vieți, cu slăbiciunile umane ale acelui actor, cu performanțele sale scenice, cred eu reprezintă până la urmă o reverență pe care eu, ca și critic de teatru, o aduc ideii de actor și, subliniind, ideii de actor românesc. Emil Coșeru e foarte legat de Italia. În anii 80 el a predat 2 ani actorie undeva în regiunea Umbria, la Gubbio. E un pasaj în carte elocvent pentru acest episod. Din păcate, tot ce am adus e adus în bagaj de mână. Știți cum e cu avioanele astea. Însă cu Alex am discutat să încercăm să trimitem prin alte metode reviste, cărți pe care el să le difuzeze. Pe aici poate sunt doritori care vor să citească, să vadă ce mai nou. Așa încât, cred eu, revenind la această carte, e o carte emblematică nu doar pentru actorul Emil Coșeru, ci și pentru acel fragment din teatrul românesc, reprezentând perioada 1960 prezent, cam 1960 a intrat Emil Coșeru în scena propriu-zisă.
Trec apoi la revista Dacia Literară, editată de Muzeul Literaturii Române. Cei care ați avut de-a face cu ea și într-un